Da, să dăm... Dăm la eclipsă. Nu, am văzut că n-am vorbit. Ca să vină la mică. Ia să filmăm eclipsă, mai avem 10 minute. Dacă ați avea ochelari infraroșii să vezi prin nori eclipsa. Gata, tragem a doua secvență. Dumnezeu! Și-a mai făcut? Da. Tati, eu pun drag. Uite că sunt unecați, eu. A treia fază, deja sunt întunecăm mai tare, trebuie să comentez să nu... Ce întuneric să făcăm? Da, și fulgera. Bine că e ploaie, că aia. Ia să vă mai eclipsarilor, mă. De să văd că o venit, să vede prin ceva. Vede Ciuciu că trebuie la soare putere să se vadă. Eu, dar ce întuneric să fac o pută atunci. Băi, Dancu, eclipsatule. Vezi că eu zice întuneric? Nu știu să întuneca, mă. Da, tot, da, o acoperit mai mult. Acum, într-adevăr, sunt și nori, dar unde e fata de lumină și acolo sunt întunecat deja. Mai avem 7 minute, 6. 7 minute până la eclipsă. După ceasul ăsta și 6 ar fi. Cum e la eclipsa Franca? Noapte, eh? Ce fulgerant. Uite ce noapte complet, deci să acopere, vezi? Noapte complet să facem. Mi-e frică, tati, mi-e frică. Dar te rog frumos, lasă-mă, nu mă băzâi, că trebuie să țin camera. Mi-e noapte, mi-e frică. N-ai ce să vezi cu ochelare, de ce vezi cu ochelare? Numai la soare dacă era. Uite, noapte complet, mă. S-a făcut noapte, hai să vedem eclipsa. Uite, nu mai lucră nici stabilizator de imagine, mă. Ce povești, Miro? E prea, da. Видишь, că s-a răvinut. Ca să oprești ușa cu cainul. Să norează, pe lângă nori, nu e destul că sunt nori, dar... Там не сон комірку, там уляг нема бідні, там уляг не. Не сані видів, віж? Noapte completă. Mamma mia, ce noapte! Ce noapte, mă! Dau pe amplificator de lumină. Noapte complet. Nu, ați văzut, mă? Ați venit, mă? Încă Mira, și noi avem un aparat de sudură în ăsta. Ce? Ce-i cu ăla? Dacă să mai luăm încă unul. Bă, ce noapte completă, mă! Eclipsa totală mai sunt vreo 4-5 minute. Cât e ceasul? Uite, acolo, vezi? A fost lumină și nu mai e nimic acum, uite. Unde e, uite tu, Paul, mă? Vine cu camera. Hai, Paul, să tragi deja. Acum mai total. Mai e 3 minute. Ce să mai vedea? Păi filmezi ce se vede, că întunericul, asta e principalul. Și să... Așa că nu se vede soarele. Păi, acum se vede, uite, lumina mai tare acolo e deocamdată. Dar n-ai ce aprinde becul? Că nu merge încolo. A, ai altceva. Nimic nu se mai vede, mă. Uite, acolo nu mai fi pată. Acolo e pe soare, de aici e întuneric complet, vezi? Uite, acolo nu mai fi soare.
Acolo la est e întuneric complet, uite. Filmează. Uite că și... Acum se face bine searele, uite așa, se face lumină. Acolo se luminează deja, mă. Deja se luminează la ora asta. Cât e ceasul? Care aveți un ceas bun? Dacă apare soarele imediat. 2 și 25 de secunde. Uite acum a început nu se face lumină. E apasat. Uite, și aici se face lumină, de acolo la est e complet. Ori am prins fulgerele. Uite, se luminează aici la vest. Păi se luminează că la Austrieci a trecut deja eclipsa, de câteva minute. De ce se face ziua? Uite, aici e ziua, la apus și la est. Deja începe și aici. N-ai chemat fulgerul. Uite, imediat. Ce știu, l-am prins, dar nu m-am uitat că dacă l-am prins, dar a fost așa aparat, deci a prins ceva fulger. Uite că se luminează deja. A trecut apogeul. Vezi o luminată. A trecut eclipsa, bă. Gata eclipsa. E gata. Uite, vezi cum se luminează. Vedeți cum ieșe soarele deja. Da, a trecut eclipsa. Da. Uite, Dacă nu era nou, se vedea. bine, pe față pe soare mai este, dar acolo e lumină. Din cauza aia, că vine lumina de acolo, de aia e luminos, de acolo e întuneric. Acolo e întuneric. La Arad, uite, acolo e Arad. S-a luminat dinspre vest. Dar nu iese soarele și se întunecă, da? Cum? Nu iese soarele și se întunecă ca noaptea. S-a întunecat, deja a fost întunecat. Dar nu ca noaptea. Păi, aproape ca noapte a fost. Eu am prins la post. Da, acum iese soarele. Tu ce vezi, mamă? N-ai văzut nimica? Hana, ce n-ai văzut? Nimica. Când ai văzut? Nu a fost întuneric. Complet. Bravo. Mergem acasă. Mami, eu mai voi. Poate să întunecă mai tare, mă. Ia că se luminează deja tare, uite, vezi? Din ce în ce mai tare. Dar totuși nu s-a întunecat așa. Nu se poate pentru că acolo fiind lumină, reflectează prin aer, știi? Și parazitează zona întunecată. Dar ea a fost completă. În zona asta a fost completă, negru deja. Ce nu este curent? Dar nu a prins nimeni luminile de aia. De la fulgerea se poate. Dacă se face tot e complet, mă. Ia să filmezi și cu socrul meu la eclipsă. Cum să nu mai vedem? Da, eclipsa. E filmat, se filmează televizor, se înregistrează. Nu se pune clar la soare. O să 200 de ani mai Dolari, uite-te, serios. Dacă mai trăim, Eu mă merg la ea. Gata. dacă poți. Andrei, ce faci?